Mergem în Italia, acolo unde cine credeți că se află? Frumoasa Alexandra Dinu, prietena noastră. Atenție mare! Mario, fiul ei și al lui Adi Mutu, împlinește 18 ani peste 2 săptămâni și se gândește serios să se mute în România. Așa că, fetelor, vine în România, Mario. Alexandra e în legătură directă cu noi, așa că haideți să povestim puțin cu ea. Bună, Alexandra! Stai să o sunăm acum și perfect. Deci intrăm în legătură directă cu cea ceva mai devreme cu frumoasa Alexandra Dinu. Este în Italia acum, iar Mario peste 2 săptămâni, cum ați aflat, oameni buni, împlinește 18 ani. Mi se pare foarte tare. Alexandra. Bună, Cătălin. Ești neschimbată, ne știm de cel puțin 17-18 ani. Și pe cuvântul meu ești neschimbată, la fel de frumoasă și fermecătoare, Alexandra. Asta, da, compliment, îți mulțumesc mult. E realitatea, Alexandra. Pe tine, la fel și tu, ești la fel pentru mine. Neschimbat. Mulțumesc. Alexandra, țin minte că, uite, acum vorbim de Mario, care peste 2 săptămâni face 18 ani și mi-aduc aminte când am fost la nunta ta, când erai însărcinată cu Mario și acum vorbim de același băiat care face 18 ani. Era parcă într-o altă viață, nu? Da, exact, serios. Acum el e în România? Așa este, în România, da. S-a ajuns la București chiar astăzi. Era prin Cluj momentan. Da. Da. Și a fost toată, a fost vara asta de câteva ori în țară. Adică băiatul mami a venit în România? A venit în România și îi place extrem de mult acolo. Și normal că rădăcinile lui de acolo, acolo sunt. Și cam vrea să rămână în România. Se bucură de perioada asta. Și ar vrea să rămână în România? După acest lockdown îți dai seama că sunt foarte fericiți să iasă toți tinerii, să se mai vadă între ei, că a fost o perioadă în care nu puteau să iasă. Dar el ar vrea să se mute în România? S-a gândit, da, și la asta. S-a gândit și la alternativa asta. Are o parte a familiei și acolo, tatăl lui, tatăl meu, sora mea. Da, ție o să-ți fie greu. Da, deși suntem foarte aproape și cu siguranță dacă se întâmplă asta, o să fiu și eu mult mai mult acolo. Mai Alexandra, când a crescut Mario de ajuns la 18 ani așa de repede, pe cuvânt? Nici mie nu vine să cred câteodată. Când mă uit la el și Doamne, cum a zburat timpul. Dar când au fost așa, dacă pot să spun, momente mai dificile, când era mic, când a fost adolescent? Adolescența. Adolescența, tu n-ai ajuns încă acolo, nu? Încă nu, dar să știu ce mă așteaptă. Eu zic să te pregătești. Adică? Și să te bucuri de fiecare moment acum și momentele alea care ți se par grele în momentul ăsta, crede-mă că nu sunt. Nu sunt ca ceea ce te așteaptă în perioada asta între 15 da, și adică 18. Care era discuția? Eu, nu vroia să vorbească... Nu mai ținite că și noi am trecut pe acolo, nu? Da, dar cum? Era îndrăgostit, tu vrei să aplici are, el nu-ți spunea, vroiai să vorbești cu el, lasă-mă în pace. Asta ar fi ultima dintre probleme. Da, li se pare că sunt adulți și că pot să ia decizii, să facă tot ce vor ei. Și că iau și cele mai bune decizii, care știm foarte bine că la vârsta aia nu se iau chiar cele mai bune decizii. Alexandra... Să ai senzația că da, dar că le poți lua. Câți ani ai tu și acum? Și acolo intervine conflictul, știi? Câți ani ai tu acum? Eu trebuie să spun acum? Hai. Am aproape 40. Băi, deci e incredibil. Și fii atent, aș face pariu cu tine. Uite, facem print screen la imaginea asta cu tine acum live din Italia și mergem pe stradă și întrebăm 100 de români și o să vezi că niciunul nu-ți dă mai mult de 25 de ani, pe cuvântul meu de onoare. 25, ești foarte drăguț. Nu, pe mulțumesc. Cuvânt, serios. Da. Arăți foarte bine, serios. Compliment, îți mulțumesc. Ce faci cu proiectele tale? Pentru că tu erai implicat acolo în Italia în foarte multe proiecte, cu filme. Eram, da, a fost o perioadă asta mai... complicată, știi, că a trebuit să ne oprim, însă acum începe să se reia totul. A fost și vacanța la mijloc, că e august și cam de pe 15 august s-a intrat în vacanță și acum începe lumea să se desmeticească și să reînceapă lucrul. Mm-hmm. Și da, sper să se realizeze un proiect foarte important la care țin foarte mult. Un film, ceva? Sper să... N-aș vrea să intru în detalii, că știi cum e. Superstițioasă? Dar o să spun. Sper să pot să-ți dau o veste bună. E ceva ce mi-ar plăcea foarte mult să fac.
Să vedem. Super. Îmi pare rău că știu că ai venit și tu în țară acum aproape o lună și știu că ți-ai pierdut o persoană foarte dragă. Știu că erai foarte atașată de bunica ta. Foarte atașată. A fost ca o mamă pentru mine. Îmi pare rău. Da, condoleanțe. Acum o lună. Mulțumesc. Deci am pierdut pe toți bunicii. Era ultima care a mai rămăsese în viață, însă am fost norocoasă totuși să iau până la vârsta asta lângă mine. Așa e, știi cum e, când îi pierdem, ne dăm seama că se rupe practic ceva din noi, copilăria. Absolut, și cele mai frumoase amintiri, oricum rămân, alea ne rămân tot timpul. Așa e. Toată viața. Și ei trăiesc prin noi. Corect. Prin tot ce ne-a lăsat ei, toate amintirile, toate lucrurile pe care le-au făcut pentru noi. Dar lasă măcar, era bucuroasă că era străbunică, iar strănepotul exact. Avea aproape 18 ani, adică îți dai seama? Asta și spuneam cu câteva săptămâni înainte, știi, că eram la mama mea acasă și ziceam, îți dai seama câte generații sunt în camera asta? Zici, și n-am fi fost aici niciunul dacă n-ai fi fost tu. Da. Că eram eu, mama și Mario, știi? Da. Și era foarte fericită, da. Eu mă bucur tare mult că ne-am văzut. Acum ești singură acasă? Sunt singură, da. Și când ești singură acasă, poți să dai așa drumul la muzică, să faci ce vrei tu? Teoretic, da, dar uite că n-o fac. Da, teoretic, da, pot să fac ce vreau eu. Am și eu timp. Yes! Alexandra, Mario e în România, poți să faci ce vrei tu. Nu mi se întâmplă foarte des, dar da, am și astfel de momente, se pare. Acum din ce în ce mai mult voi avea, că am un băiat mare, știi? Da. Și cred că nu o să știu cum să-mi umplu timpul. Acum nu o să știu ce să fac cu el, știi? Tu îți dai seama că peste puțini ani, nu se știe, o să fii soacră mare? Bunică. Sau bunică? Alexandra, doar dacă se întâmplă curând, sper să nu mă strige totuși bunica. Na. Da, da. Da. Mama e! Da. E prea devreme să vorbim despre asta. Sper să nu se întâmple asta prea curând. Că n-ar fi bine pentru nimeni. Nu mă refer la mine. Da, Mario face 18 ani. El în ce zonă se duce? Ce vrea să urmeze, să facă? Să facă? Vrea să oricum o să meargă termin anul ăsta liceul, adică mai are un an de liceu, după care o să studieze. Și să vedem ce o să vrea să aleagă. Da, e hotărât exact. Așa? Nu. Știm care e universitatea la care vrea să meargă și o să vedem ce alege exact acum cum termină liceul. Perfect. Alexandra, îți mulțumim mult o de tot. O să te țin la curent și sper să te văd curând și la tine în studio. Și ai început ieri tu, nu? Voi ați început emisiunea ieri? Îți urez mult, mult succes. Mulțumim mult de tot și abia te aștept. Și îți doresc să-l ai în continuare. Abia te aștept să vii în România, să fim aici în platou emisiunii. Pentru că pentru cei de acasă poate nu știu, dar noi am fost colegi împreună, am prezentat împreună. Exact, am prezentat împreună când eram mici. Acolo da, și când erai mică erai frumoasă, dacă aș povesti eu de niște colegi celebri de prin televiziune. Când veneau și o vedeau pe Alexandra Dinu, când dădeau cu capul de toate camerele de filmat, Alexandra, așa era. Tot fermecătoare ești. Ai grijă de tine și ne bucurăm mult că... Te pup, Cătălin, te pup și îți mulțumesc mult. Mi-a făcut plăcere să te văd. Și întotdeauna e o plăcere să te văd. Și salutări și frumoasei tale familii. Mulțumim mult de tot, mulțumesc mult de tot. A fost și tu, Andrei, am văzut, la mulți ani și ei. Mulțumim mult. E și ziua tatălui meu mâine. Așa că la mulți ani. Să-ți trăiască tată. Și Mario tot fecioară e, dar trebuie să mai așteptăm până în septembrie. Pe 9 Pe septembrie. 9, o să fie și ziua lui, da. Perfect. Ai grijă de tine, Alexandra. Mulțumim mult. Și eu, mulțumesc. Te pup. Arrivederci, arrivederci, Alexandra. Arrivederci.